Asta nu. Ușor. Nu, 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 nu. Că ia foc ăsta. Hai că nu. Da, așa. Gata, Da, gata. Dai drumul. Între oraș toate merg acolo, cred. Du-te, bă! Bă, stau să duce, frate, nu are direcție! Mașa! Gata! Nu, că ia foc. Dă-i drumul! Dă-i că e altfel ia foc. Ia, lua foc. Hai, Dori! Vezi că ți-am trimis ceva. Nu așa. Dori, ia de acolo. Hai, aici tu. Ce mai sus? Grijă! Ia foc. Dați-l într-o parte. Dorian, mai stai lângă noi! Vezi că să dă într-o parte dacă ți dorești. Deci avem nevoie de... Ia foc, ține-l în partea eu. Dar se va simucide! Dai drumul. Din ce județ vii? Teleorman. Cum ți se pare la Giurgiu? E superb, organizarea foarte frumoasă și orașul foarte frumos. Ce părere ai despre lansarea de lampioane pe care am făcut-o în această seară? O inițiativă bine gândită de către Consiliul Județean al Elevilor Teleorman, al Giurgiu. Mi se pare ceva foarte drăguț să atragă tinerii din ziua de astăzi. Ce așteptări ai de la conferința regională care se petrece în aceste zile la Giurgiu? Mă aștept să lucrăm ca o echipă care ne-am format, o să fie totul ok din punctul meu de vedere și cred că o să ne simțim bine și o să muncim exact așa cum ne-am propus. Gata, Iulia. Hai. Să fie cu noroc. Nu e. Nu e la mine. Ba da, o să fie. Iulia! Din ce județ ești? Bună, din Ialomița. Cum ți se pare la Giurgiu? Este un oraș interesant, foarte similar cu ce avem și noi în Slobozia, dar este interesant. Ce așteptări ai de la conferința regională care se desfășoară în aceste zile la Giurgiu? Cred că cel mai mult mă aștept să lucrăm foarte mult, atât pe strategia de dezvoltare a Consiliului Regional, cât și pe cea de dezvoltare a Consiliului Național. Bună, din ce județ ești? Bună, eu sunt din Prahova. Cum ți se pare la Giurgiu? Giurgiu este un oraș cu adevărat interesant. Chiar dacă este un oraș mic, există extrem de multe posibilități și am văzut foarte multe locuri foarte frumoase. Ce așteptări ai de la conferința regională care se petrece zilele acestea la Giurgiu? Ei bine, tema conferinței este proiectul regional Cine te reprezintă, așadar sper ca în aceste 2 zile să punem la punct toate detaliile din punct de vedere al organizării acestui proiect, astfel încât să avem un proiect de succes. Din ce județ ești? Bună, sunt din județul Călăraș. Cum ți se pare Giurgiu? Mi se pare foarte frumos și podul ăsta mi se pare ca în curbă. Ce așteptări ai de la conferința regională care se petrece zilele acestea la Giurgiu? Am așteptări foarte mari, mai ales că e organizat de voi. Și ce te aștepți exact să se întâmple? Păi aștept să ia curs acest proiect pe care l-am început, Cine te reprezintă, și sper ca și județul nostru Călăraș să aibă un aport foarte mare. Din ce județ ești? Salut, mă numesc Cladoveanu Bogdan, sunt din Argeș. Cum ți se pare Giurgiu? Este un oraș minunat, cel puțin această activitate cu lampioanele este extraordinară. Felicitări pentru voi, pentru organizatori și mult succes în continuare. Ce așteptări ai de la conferința care se desfășoară în aceste zile la Giurgiu? Sperăm să dezvoltăm Consiliul Național al Elevilor și să devină o structură mai solidă, mult mai solidă decât este. Mă numesc Aura Marina și sunt vicepreședinte la CJ Dâmbovița. Cum ți se pare Giurgiu? Giurgiu mi se pare plin de țânțari, dar pe lângă asta e un județ cu adevărat frumos. E foarte drăguț, e foarte prietenos, mi se pare genul de zonă intimă în care ai vrea să stai foarte mult. Ce așteptări ai de la conferința regională care se desfășoară în acest timp la Giurgiu? Păi, practic să punem pe picioare proiectul care o să se desfășoare în septembrie și să-l punem bine, la modul să ne formulăm obiective, să ne facem așa toate așteptările și am speranța că proiectul ăsta chiar o să schimbe ceva. Asta nu.
ușor. Nu. Că ia foc ăsta. Hai că nu. Da, așa. Gata. Dai drumul. Pe oraș toate merg încolo, cred.